Salutare, unicornii mei, ce faceți? Mulțumesc pentru 101 abonați. Deci vă mulțumesc extrem de mult. Astăzi vom face cea mai bună casă din Brookhaven pe care să o faci când vrei să faci videoclipuri de Crăciun. Deci să faci videoclipuri de Crăciun. Videoclipurile de Crăciun, știți? Oh, fata asta mi-a zis bună. Oare este o abonată? Oh my god! Stai să vedem. Deci o cheamă Elisa. Am luat-o în brațe. Deci cum o cheamă? Stai să vedem așa. Deci eu am luat-o în brațe. Stați puțin să vedem cum o cheamă. Sau să o căutăm aici. O cheamă Elisa 3436II. Sunt prietenă cu ea. Deci cred că este o abonată. Deci o abonată. Wow! Deci sunt fana ta. Ok, sper că să vezi și tu videoclipul ăsta al meu. Oh, nu vine să cred cum a avut abonata. Deci eu îi dau accept la toți care îmi dă de acela ca să e accept, așa că i-am acceptat. Prima casă, care este de Crăciun, să vă arăt. Ne face și noi altundeva ca să nu deranjăm. Ok, prima casă de Crăciun care este, stai să căutăm pe aici, care este prima casă de Crăciun. Așa. Oh, și a venit la mine. Așa. Da, fac video. Mă întreb dacă fac video. Da, fac un video pentru abonații mei. Ăia drăguții. Prima casă cu premium, fără premium, care este de Crăciun, este aceasta. Prima casă. Prima casă care scrie aceasta. Ok. Așa. Deci aceasta este prima casă. Aoleu, a zis oh my god. Și bani sunt pe aici. O să lăsăm așa. Deci o să mergem pe aici, pinăuntru, să vedem. Deci este frumos pe aici, este chiar o casă de Crăciun. Are de-astea. Ok. Noi acum, până când se termină secundele, că mai e foarte multe secunde, ne luăm așa o bicicletă și ne facem culoarea roșie de Crăciun. Cu asta filmez eu când am videoclipuri de Crăciun. Când am videoclipuri de Crăciun, filmez cu acea fată de Crăciun. Deci ne-am oprit aici. Deci abonata asta vine după mine. Înțeleg. Nu este Alexia. Deci, uite, pun pe ea și nu este Alexia. Că Alexia nu are acest skin. Este Elisa 3436. Wow. Ok, deci ea vrea să fie în video, cred. Deci să-i spun, uite, cineva vrea să-mi dea, dar nu mai pot să mai accept pentru că am 200 de friends. O să-i spun și eu. Ok, deci am zis și eu, vrei să apari în vlogul meu, să vedem ce o să ne răspundă.
Daciu. Cred că a vrut să zic da. Cred că da. Ea vrea să fie. Deci eu nu mai am întâlnit până acum abonați aici. Nu mai am întâlnit abonați. Pentru că eu intru numai pe server publice. Și eu te ador. Și sper să vezi videoclipul ăsta. Cred că este abonată la mine. Nu are cum dacă zice că sunt cea mai mare fană. Este abonată. Mai este câteva minute. Ok. Așa. Hai să mai vedem, să mai investigăm pe aici. Ok. Party, bă. Party. Suntem la party. Uitați aici. Deci, aici este un braduleț. Deci, cel mai mare brad de Crăciun care s-a băgat în Brookhaven este acesta. Fanii mei extrem de frumoși. Deci, ok, din nou a venit fata. Deci, cred că fata aceasta mă adoră extrem de mult de vine după mine. Deci, mă adoră. Mi-a zis bună din nou. Eliza, ești cea mai frumoasă, uitați. Și-a făcut și-a skin așa. Cred că vrea să apară în vlogul meu. Se ține mereu numai pe mine, dar nu are nimic. Eu plec să mai investighez pe aici. Last Christmas, carry my heart, good the next day, sabi the right, praise here, but everybody's. Wow, deci cred că o să facem un video de Crăciun. Da, o să fac un video de Crăciun. Ok, ne teleportăm la casa noastră. Asta este cea mai bună casă Deci aici, uitați, puteți să vindeți bombonele, cadouri și uitați, deci extrem de frumos, extrem. Last Christmas, I gave you my heart, Daddy next day, set me right. Oh my God, you know, deci se ține după mine, nu știu de ce. Deci, uitați, au trecut 8 minute și eu doar am mers și am investigat puțin pe acolo. Deci, așa mi-arată mie avatarul, l-ați văzut deja. Așa mi-arată mie avatarul. Mergem și noi așa pe aici. Dați fata asta se ține după mine. Oh my God. Dacă nu știu, așa. Și mergem și noi așa. Uitați fata asta. Da. Și eu vreau să apar în vlogul. Și eu vreau să apar abonații în vlogul meu. Dar eu până acum nu mai am întâlnit. Și eu apar în tău. În ce a vrut să zică? Ce a vrut să zică tău? Vrea și să apară în vlogul meu. Ce drăguț din partea ei. Hai să-i dăm și ei așa o bomboană. Să-i dădem. Dați-o, mănâncă. Mi-a luat-o. Ce drăguță e. Deci, ok. A trecut foarte multe minute. Deci aceasta, deci acum asta vă fac cu semne.
să vă fac cu semne. Care este cea mai perfectă casă? Deci, cum am zis, că este aceasta, că este aceasta, că este aceasta, poate și cu premiu. Eu, apoi, când mai fac videoclipuri, intru pe serverul meu privat, în care nimeni nu poate să intre. Intru eu pe serverul meu privat. Wow, m-a luat și pe mine și pe ea. Deci, ok. Veniți să vă arăt care. Deci, ok, până acum nu m-am făcut deloc nimic. Nimic nu mai am făcut deloc. Fata asta... Oh my god! Fata asta mi-a zis, oh my god! Păi, da, știu că e ca cineva să mă întâlnească pe mine cu adevărat pe Roblox, pentru că eu intru pe servere de acelea engleze. Și de aceea nu pot să mă întâlnesc cu abonații mei. Sare în sus. De... Oh my god, acest băiat tot ne-a luat. Iar ne-a luat. Ai vrut să intre cu patul la mine, dar nu știu de ce. Lasă-i să intre, nu are nimic. Last Christmas, Kirima. Oh, ce drăguță e. Wow, mi-a zis te ador. Deci mai mult nu am făcut. Deci și aceasta și aceasta este. Asta mai este 42. Acum vă arăt și eu te ador. Așa, vă arăt casele care puteți voi să le faceți de Crăciun. Deci primele case sunt aceasta, când o să o faci, aceasta, așa, deci 3 case. De aici sunt aceasta și aceasta. Aici sunt acestea, aceasta și aceasta. De aici, din astea 4 sunt aceasta și aceasta. Aceasta cam nu, că nu este bună. Nu poți să o colorezi. De aici, din acestea, sunt aceasta cu premium. Deci aceasta cu premium. Aceasta și aceasta. În afară de asta. Ok. Deci și de aici, că mai este puțin până jos. Deci mai este puțin, nu vine să cred. Deci toată lumea intră la mine în casă și nu știu de ce. Cred că vrea să-mi fure seiful. Deci cred că vrea să-mi fure seiful. Oh my god, nu vine să cred, sunt în vlog. Da, ești o drăguță. Deci te ador. Până când vă arăt să mă și noi și o bombonică. Deci nu vine să cred că m-am întâlnit cu abonații pe server englez. Intru pe servere de alea care publice. Aici aceasta și aceasta. Așa și de aici acum doar astea. Aceasta, aceasta și aceasta. Astea sunt toate. Celelalte nu sunt. Nu contează că este cu premium. Celelalte nu pot fi de Crăciun. Dacă vrei să faci singura acasă, un vlog singura acasă, uitați, puteți folosi casa aceasta.
pentru că faci singur acasă. Și dacă ești singur acasă, poți face cu casa aceasta. Ok? Unicornii mei, sper că v-a plăcut acest video. Nu uitați să-l apreciați cu un like și uitați ce fericită este această abonată. Să-l apreciați cu un like, un subscribe, un clopoțel și ne vedem când o să fac un vlog nou care va fi pus pe data de 16 decembrie. Fix atunci când are singur acasă. Este un vlog în premieră. Sper să vă uitați și voi și să dacă vrei să intrați cu mine, dați-mi add pe Roblox, Alice 2013 Roxy, așa mă cheamă. Ok, pa unicornii mei!